Bună, vreau un iPhone 14 Pro. Poate mai bine un 16 Pro, ele acum este reducere de până la 4.000 de lei. Diferența de preț nu e mare, dar în schimb aveți un procesor mai bun. Bine, haideți. Fusă sticlă adăugăm? Da, adăugăm. Adăugăm și încărcător? În cutie el nu este. Dacă nu este în cutie, adăugăm. Dar cafea nu vreți? Da, se face o cafea. Hai, dar aduceți și ne una și eu până când ați gătesc telefonul. Poftim cafeaua. Pe totul l-am pregătit, poate luați și un aspirator X20 Plus. La el acum este ofertă, primiți un vaporizator cadou. De aspirator pentru ce? Cum adică pentru ce? În caz dacă scăpați cafea pe jos, aveți aspiratorul la îndemână care are curățare umedă. Bine, atunci haideți și aspirator. Da, sunteți cu mașina? Nu, o să comand în taxi. Atunci poate un scooter electric, noi acum au apărut cele mai noi modele, serie 5. Nu știu dacă îmi trebuie. Dacă spuneți că îmi trebuie, atunci haideți și un scooter. Desigur aveți nevoie, cum să duceți tătea asta acasă? Totodată spuneți și numărul dumneavoastră de telefon, verificăm dacă aveți cartela de reducere. Ei, nu dau eu niciun număr de telefon, lăsați-mă cu reclamele astea, nu-mi trebuie. Nu. Da, Dyson nu aveți nevoie? O, da, doresc.